Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza pachetului avem spânzuratul, asul de cupe, temperanța. E un moment de blocaj aici pe care eu îl simt. Mai văd o legătură cu zodia Săgetător, zodia Pești. E o perioadă în care, uite, vezi lucrurile diferit. E un moment în care începi să vezi lucrurile cu alți ochi. Poate să însemne și un oarecare blocaj pe care îl simt aici. Pentru alții mai simt aici și un moment de sacrificiu. În plan personal avem 7 de cupe. 7 de cupe înseamnă și un moment în care ai foarte multe opțiuni în jurul tău și aici putem să discutăm de persoane, proiecte, ceva ce vrei să faci și are mai multe căi sau are mai multe opțiuni. Ești, bineînțeles, și într-un moment în care visezi foarte puternic, așa cu ochii deschiși. Iar apoi avem regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Regele de bâte aici poate să însemne și un personaj care este foarte apropiat de tine, este un personaj care știe bine să negocieze, știe foarte bine să-și impună punctul de vedere. De asemenea, poate să fie și un moment de maturitate, da? În legătură cu ideea de a acționa. Hai să vedem despre ce este vorba. În primul rând cu 7 de cupe. Avem așa, un bărbat brunet și o femeie colerică, o femeie nervoasă. Deci poate e un moment în care, nu știu, ești nervoasă sau e un moment în care îți faci tot felul de gânduri în legătură cu acest personaj care agită spiritele. Uite, e vorba de o transformare, de o schimbare. Regele de bâte. Cineva care nu e constant, cineva care negociază, văd aici, în curând. Deci poate să fie o persoană care vine cu tine, negociază ceva anume, are niște discuții. Avem cadou, victorie, împăcare și consultantul. Deci poate cineva care revine în viața ta. Avem litigii, plăcere, deci poate e o discuție puțin în contradictoriu în legătură cu o distracție, în legătură cu o relaxare, o plăcere. Dar văd un triumf totuși, o victorie. Apoi avem luna, foarte multă confuzie în plan profesional sau pot fi probleme cu banii, poate unii, nu știu, ați calculat greșit ceva. Tot luna aici poate să însemne și niște vești importante care apar de la o femeie foarte dragă ție. Luna, de asemenea, poate să însemne și faptul că ai foarte mari emoții în legătură cu ceva ce nu cunoști. Avem asul de bâte, deci o speranță care apare, o bucurie, e ca și cum apare lumina de la capătul tunelului sau asul de bâte înseamnă și un nou început, un nou mod de a acționa. Tot asul de bâte poate să reprezinte și o victorie pentru tine. Hai să vedem luna. Luna, uite, vorbește despre un succes. Un succes, o bucurie, dar e ca și cum nu vezi această bucurie sau nu vezi foarte clar acest succes. Hai să vedem asul de bâte. Și avem casă la țară și avem ceartă sau bârfe, nu știu. Aici parcă afli o veste importantă în legătură cu o casă, da? Sau o veste importantă legată de o persoană care, știu eu, stă în mediul rural sau stă într-o zonă mai liniștită, într-o zonă mai izolată. Apare o veste aici care, știu eu, îți clarifică foarte mult mintea. Mai vreau o carte.
Avem vizită. Deci o întâlnire pe care o ai cu cineva. Dar și o veste bună. Uite, avem căsătoria, da? Care poate să însemne și un contract pe care îl semnezi, o înțelegere pe care o faci cu cineva. Surpriza, avem puterea și 3 de bâte, o legătură cu zodia Leu. Surpriza aici are legătură cu o victorie pe care o ai, surpriza are legătură cu o veste care pur și simplu îți oferă mai multă putere, mai multă încredere în tine. Mai văd aici, bineînțeles, pentru unii dintre voi și un moment pasional pe care îl puteți avea cu cineva anume. Hai să vedem puterea ce spune, pentru că eu văd aici ca un fel de rezolvare. Surpriza are legătură, uite, cu o excursie, o plecare. Avem o călătorie, nu știu, la țară sau ceva de genul acesta. Speranță. Uite, cineva care îți oferă o speranță mai mare, văd eu aici. Avem așa, fidelitate, scrisoare, afecțiune. Eu cred aici că are legătură cu o rezolvare. Uite, e vorba de o bucurie, de un nou început, o eliberare. Să vedem ce cu surpriza. Avem inamicul, femeia brunetă, o surpriză și o revelație importantă. Surpriza poate are aici legătură cu un adevăr pe care îl afli sau o soluție pe care o găsești atunci când te aștepți mai puțin. E o rezolvare care zic eu că apare ca prin magie. Hai să vedem ce zice acest tarot. Uite, are legătură cu ceva ce se poate întâmpla la o zi mare, la o zi sfântă. Poate discutăm și despre un sacrificiu pe care cineva îl are sau cineva îl face. Cineva care suferă, văd aici. Avem surpriza, barza, muntele. E ceva legat de o hotărâre surpriză, o schimbare surpriză. Hai să vedem surpriza. E o veste care ține de casă, da? Sau o veste care ține de o instituție, o casă, o stabilitate foarte mare, o văd aici. Și avem vaporul, deci e vorba de o schimbare sau o călătorie îndepărtată. Steaua, deci e ca o revelație, e ca un semn care ți se arată, dar văd aici și o tentație foarte puternică pentru tine. Și avem câinele, da? Care înseamnă stabilitate, loialitate, prietenie. Eu cred aici că surpriza are legătură cu un prieten sau cu o prietenă, cineva care vine către tine, cineva care îți dă o veste eliberatoare. Hai să vedem surpriza. Avem bani puțini și supărare, surpriza. Piedici și ești lăudat, onorat. Surpriza are legătură cu niște piedici care apar.
Dar ce mai văd aici e că ești lăudat cumva, da? Ești bine văzut. Cărțile spun așa, să nu disperi, pentru că totuși aici mie mi-apare o tranziție, o schimbare. Și un noroc pe care îl vei avea. O veste bună și proces și judecată. Deci poate să fie o veste bună legată fie de partea legală, fie este vorba despre o veste bună care are legătură cu o hotărâre a cuiva. E ca și cum aici simt eu că se pune o piedică în legătură cu ceva, apoi ești dus în altă direcție și primești o veste bună care, uite, îți oferă foarte multă împlinire. Foarte multă împlinire, văd eu aici. Hai să vedem ce mesaje are și acest oracol pentru sufletul tău. Avem așa, un drum cu înțelepciune sau o direcție înțeleaptă pe care tu alegi să mergi. Poate să fie cineva care te însoțește în această călătorie sau te însoțește în această situație. Avem libertate, acțiune, alegere, indecizie. Deci e o alegere pe care o faci și te eliberezi din ce văd aici. Mai vreau o carte. Iubire, o nouă iubire, pace, liniște. Deci e un moment în care, uite, îți găsești pacea, îți găsești liniștea. Și avem soț, căsătorie sau o persoană stabilă, e o persoană sigură pe ea. Și avem bani, noroc. Eu cred că e vorba de un noroc foarte mare pe care l-ai tu aici din punct de vedere financiar. Pentru unii poate să fie și un moment în care e ca și cum vă duceți să rezolvați ceva legat de un proiect sau legat în general de partea profesională și fix de acolo poate apare dragostea. E posibil și asta. Hai să vedem acest oracol, ce mesaje are să transmită. Avem așa, seducție, atracție, flirt, întâlnire, tentație și o persoană frustrată. Într-un moment în care, nu știu, te simți frustrat, n-ai o stare bună de spirit, dar apare, știu eu, dragoste. Avem a-ți vindeca inima, a te elibera de ceva toxic, avem competiție inamic, a te uita peste umăr, avem o altă persoană care intervine în poveste și avem mască. Cineva care nu-și arată sentimentele adevărate, cineva care se ascunde. Poate să fie, știu eu, o revelație pe care o ai în legătură cu cineva care îți pune piedici. Și avem un cuțit care e înfipt în spate, o durere, o separare, decepție. Inima cu o cheie. A întâlni persoana potrivită. Deci poate fi un moment în care, nu știu, întâlnești persoana potrivită.
Ceva ce necesită timp. Eu cred aici că are legătură cu o revelație, o rezolvare, e o luptă finală, e o persoană foarte pornită aici în a rezolva anumite lucruri. Dar tot îmi apare și ca un fel de inamic în toată povestea aceasta. Pentru unii să știți că surpriza are legătură cu un inamic în dragoste sau cineva care îți pândește dragostea, cineva care ar vrea să se apropie de tine mai mult. Și avem preotul, ghinionul și judecata. Deci poate să fie și ca un fel de dreptate divină, poate pentru un inamic sau, știu eu, pentru o persoană ciudată. Și văd un personaj aici care știe foarte bine ce își dorește, uite, își face gânduri. Și avem și o ceartă de la bani, poate să fie. Hai să vedem. Avem o candelă, da, o lumânare, dorință și realizare și avem vindecare. Deci poate e un moment în care se aprinde o lumină în viața ta, da? Ești binecuvântat, ești protejat de anumite lucruri mai puțin plăcute și apoi avem lumină, fericire, speranță. Deci e ca și cum apare o speranță aici, da? Ți se luminează mintea, ți se luminează calea. Ceea ce tu credeai că e bun pentru tine, acum ți se arată dacă e sau nu așa. Și la bază avem așa o cupă, noroc, feminitate, eternitate. Avem apă aici, da? Avem înțelepciune, aur, turnul, succes, sănătate, desfășurare. Deci eu cred că are legătură cu o decizie foarte mare a cuiva din jurul tău. E ceva valoros, e ceva la care se ajunge greu, e ceva care e cumva la înălțime. Și uite, avem o cheie, da? Un noroc deschis și închis și siguranță. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.